eliminat procesul de deshidratare a nămolului totalmente. Și noi vedem un hectar, pentru că suprafața nămolului aici e 1 hectar și 200, da. 1 hectar și 200 și 33 de hectare. Pentru că întrucât este adâncimea la aceste platforme este foarte mare, până la 10 metri, nămolul de acum au trecut se usucă în altă fază, în faza anaerobă, adică fără oxigen. Și evident, mirosul neplăcut este cu mult mai mic pentru condiții anaerobe. Și suprafața, cum spuneam eu, e practic de 30 de ori mai mic. Evident, situația la stația de epurare deja dumneavoastră puteți să atestați acum că e alta. Și cât mai departe o să fie, deci noi numai am încetat lucrările efectuate săptămâna trecută, joi, ultimii cubometri am transportat. Dar cred că peste o săptămână, două, îndeopște să fie, nu o să sesizăm miros, nu mai vorbi de oraș. Drept urmare, mirosul neplăcut în municipiul Chișinău a dispărut, iar ceea ce este pe teritoriul stației reprezintă ceva indispensabil procesului tehnologic. Pentru că, fiind nămol de jur împrejur, este firesc să fie un anumit iz, dar pe teritoriul stației, sau este vorba de câțiva metri în apropiere. Promit și pot promite acest lucru, că de la stația de epurare miros neplăcut în oraș nu este și nu va mai fi. Dacă am fi venit un an în urmă aici, în acest loc, ne-am fi înnecat cu toții. Pentru că aici, un an în urmă, era nămol în înălțime de 2-3 metri. Și respectiv, în acest loc nu am fi putut sta. Unde stăm noi acum este unul dintre locurile de depozitare a nămolului în strat de 2-3 metri adâncime. Și respectiv, timp de 40 de ani, acest teritoriu a fost ocupat de nămol. Acum l-am eliberat de nămol și respectiv am câștigat 30 de hectare de pământ pe care le putem valorifica. Deci pe lângă faptul că am rezolvat problema mirosului neplăcut în oraș, am câștigat și 30 de hectare de pământ care pot fi valorificate conform destinației. Presupun destinație industrială în primul rând. Un an în urmă, spațiul din spatele meu era acoperit în întregime cu un strat de nămol de înălțimea 2-3 metri. Astăzi, primarul capitalei Dorin Chirtoacă a organizat aici o conferință de presă. Tot nămolul care s-a acumulat în stația de epurare timp de 40 de ani a fost în sfârșit evacuat. Edilul capitalei promite că în Chișinău nu va mai fi miros urât.